Ești bine? Da, da. Mi-e mai greu să mă relaxez, dar e ok. Mhm. Asta e. Uh, Bun, permite corpului tău atunci, dacă tu nu ai reușit să te relaxezi total, permite corpului tău să scoată la suprafață, să-și deschidă câmpurile, să scoată la suprafață toată informația pe care tu ești pregătită acum și aici să o elibereze pentru a putea fi citite de către Amalia, astfel încât tu să înțelegi, să transformi și să te eliberezi de toate grijile, problemele și necunoscutele pe care le ai, care s-au adunat în ultima vreme. Bine, acum Amalia caută pe Andreea, cere ei acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Nimic deosebit. Sunt lângă ea acum în Mhm. pat. Ești acum și aici, acolo, Mhm. uh, lângă ea. Cum o vezi? Dacă te uiți la ea așa, din punct de vedere energetic, uh, ce se E, întâmplă cu ea? De ce e e atât puțin de... agitată, puțin speriată. Mhm. Încă nu metabolizează și conștientizează, dar încă nu metabolizează foarte bine lumea subtilă, entitățile lumii subtile care o vizitează. Adică îi perce puțin câmpul burdușit, îmi vine să spun. Mhm. Rog să-ți transmită tot ceea ce are nevoie acum să înțeleagă și să clarifice care sunt frământările ei cele mai acute. Să scoată la suprafață toate frământările ei, toate nedumeririle ei. Fizicul are frământări, nu are frământări ea. Partea ei subliminală e mulțumită, e echilibrată? Partea ei subliminală așteaptă să intre în concordanță maximă și definitivă cu mentalul. Cum arată mentalul ei? E agitat. Mi arată ca o autostradă pe care circulă cu foarte multe benzi, pe care circulă foarte multe mașini cu o rapiditate maximă. De ce nu-și găsește jobul potrivit? De ce nu e mulțumită de job? Pentru că nu face, în primul rând, nu e mulțumită de ea și nu face ce îi place, încă nu știe ce ar plăcea să facă. Momentan pentru ea, ea se axează foarte mult pe partea financiară și încă nu a deblocat informația din ea că financiarul va veni în momentul în care nu va mai avea așteptări că îl va primi. Bun, deci mintea intervine, cum spuneam, mintea intervine și îi blochează realizările, da? Ba că nu are răbdare, ba că nu face ce trebuie, ba că nu-i se potrivește aia. Ea caută bani și nu va găsi bani. Trebuie să se axeze pe ceva care îi place ca să vină și banii. În momentul când faci ceva ce îți place, ți se ridică frecvența și automat lucrurile bune vin la tine. Se conectează în trecut cu tot felul de situații de amintiri. Corpul ei intră instantaneu în legătură, de pildă cu sora ei, a văzut-o într-o amintire în care era arsă pe rug și era posedată. De ce îi se întâmplă asta? Că pentru ea nu e tocmai plăcut, dar totuși se întâmplă. Nu este plăcut, dar are vibrația și vibrația ei rulează pe frecvența melancoliei și a tristeții. Și se conectează în trecut cu vibrația de acolo? Corect, din transgeneraționalul ei. Iar Dar sunt și egregoare care îi formează și dau emoțiile astea. Se conectează la egregoare? Este conectată la egregoare. Cu tatăl ei la fel. Vrea să știe, vrea să înțeleagă cât mai multe istoria lor, de unde provin, ce îi leagă, de ce se gândește des la el, de ce.
Are multe În întrebări. primul rând, ea ar trebui să se uite în oglindă și să stea cu atenția pe ea, în interiorul ei. E ca și când se împrăștie. Dacă n-ar fi tata, e sora, dacă nu e sora, e fratele, dacă nu e fratele, cu siguranță va veni mama. Dacă nu mai e nici mama, cu siguranță va veni mătușa și strămătușa. Și în felul ăsta, orice, numai ca să stea cu atenția pe ea, nu. Știe că e plictisitor și că pare banal lucrul ăsta pentru fizic, dar pentru ea este descoperirea și vibrația maximă. Pare simplu să stai cu atenția pe tine. La început nu este simplu deloc, este chiar foarte dificil, dar și când ajungi să stai cu atenția pe tine, e supremul. Da, să înțeleagă bine asta, să-și poată stăpâni mentalul ca să poată să stea cât mai mult cu atenția pe ea, fără neapărat să intre în transă și să se conecteze cu cineva sau ceva, da? Să stea liniștită, să-și adune toată energia și să stea în interiorul ei. Hai să vedem. Face transa în mod greșit. Ia spune-ne un pic despre cum ar Intră în transă în mod greșit. Intră în transă fără nicio intenție prealabilă, intră în transă fără nicio protecție, intră în transă fără niciun sprijin. Ea pur și simplu vrea să descopere, vrea orice, numai să se liniștească și să se relaxeze, ea nu. Deci, în loc să facă toate astea, să aibă curiozitățile astea, mai bine și-ar ocupa timpul intrând cu atenția înăuntru ei să se liniștească, da? Stând cu atenția pe corpul ei, pe celulele ei, pe organele ei, pe sângele ei, pe inima ei, pe bătăile inimii ei, pe respirația ei, pe respirația abdominală, pe buricul ei. Da. Deci timpul liber pe care îl are, asta să facă, zici. Asta e preferat să facă. Bun. Hai să vedem dacă are o cauză, pentru că ea vede entitățile, vede cum o agresează, vede cum o intenționează să o posede și atunci se sperie mai tare și se risipește. Bineînțeles că se sperie. Ăsta este și rostul entităților, de a te face să te sperie până te sperie într-atât de mult până când prinzi încredere în tine și vei ști să gestionezi situația. În momentul în care te sperii, asta înseamnă că nu deții puterea absolută la tine. Iar ele vor profita întotdeauna de lucrul ăsta. Bine. Hai să vedem dacă a mai făcut contracte cu cineva, dacă mai are ceva, mai apărut ceva care a fost ascuns în trecut și să chemăm Andreea, acum ai ocazia să vezi cu cine ai avut de-a face zilele astea, dacă ai contracte cu ei sau au venit doar cu scop de a te agresa și chemi atunci, hai să ne pregătim, Amalia, să facem câmpul de primire a oaspeților și cât număr până la 3, Andreea, chem toate entitățile cu care ai încheiat contracte din toate timpurile și spațiile, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut tot ce ai în câmpurile tale care au mai rămas vechi sau mai apărut acum, să vină în fața voastră, să vedem cine sunt și care este scopul lor pentru care te mai agresează. Cât număr până la 3? 1, 2, 3. Și sunt aici absolut toți cu toate contractele, programele. Cine? Entitățile. Toate entitățile. N-a venit niciunul? Cu contract nu. Cu contract nu. Bun, fără contract. Dar în supraveghere sunt 2 reptilieni și 4 demoni. Bun, ăștia pe ce frecvență au venit și de ce îi dau târcoale? Pe neajutorare, pe nemulțumire, pe stagnare, pe tristețe și pe supărare. Dar e ca și când stă mai mult în preajma ei, astfel încât să doar o prind-o să facă contract cu ea, doar o prind-o să le ceară ajutorul.
Deci așa cum se întâmplă de obicei, după o curățare, vin și așteaptă să mai prindă frecvența corespunzătoare ca să facă contract cu ei. Da, și de obicei rămân prin preajmă în momentul în care simt frică, în momentul în care simt teamă, în momentul în care simt nesiguranță și îndoială. Adică e, cum să spun, e mai greu pentru ea să-și dea seama că simte frică, dar din subtil imediat îi se citește fărâma aia de frică care o mai deține în interiorul ei, știi? Cât timp simt fărâma aia de frică care o mai deține în interiorul ei, e ceva de genul, stai așa că nu mai e mult și o prindem, știi? Și ei tot speră, da. Și de asta stau în jurul ei. Exact. Andreea, tu îi percepi acum? Nu. Nu-i percepi? Nu. Nu vrei sau nu vrea corpul tău să intre în transă sau ce se întâmplă? Percep ceva, dar nu știu exact. Sau nu vrei? Zic, percep ceva, dar nu știu exact. Bine. Nu văd clar. Așa. Bine, Amalia. Hai să ardem toate... Să-i curățăm. N-au contracte. N-au contract cu el. Să-și curețe creațiile ei, ce poate să facă ea ca să scape de ei. Bine, o să intrăm să-i... În primul rând să-și facă toate protecții și să le dea stop în spațiul ei. Deci nu e în câmpul ei, este în spațiul ei. I-a hrănit până acum cu ceva energie? Prin fricile și emoțiile pe care le-a avut în prezența lor când au venit? Normal că îi hrănește, pentru că în momentul în care simte frică sau nesiguranță sau îndoială, ea emite. Și iar energia aia hrănește. Ok. Dacă te referi la energia sufletului, are în jur de 86. Deci, a dat ceva. Prin emoții. Hai să... Da. Lasă că îi scoatem, când îi scoatem, îi recuperează, când îi scoatem emoțiile. Poate să-și recupereze acum ceva, să îi trimită pe ăștia undeva, așa, sau dispară ăștia după ce îi scoatem emoțiile? Cum să procedăm în cazul ăsta? Păi, în primul rând, le dăm interzis în spațiul ei, în câmpul ei și în tot ce ține de ea. Să plece de unde au venit, da? Să dispară, da. Bine, Andreea, acum e momentul să le faci comandă, să plece din câmpul tău acum, pentru că refuzi să-i mai hrănești, alegi acum să-ți recuperezi toată energia, toată puterea, să-ți folosești puterea sufletului și al spiritului tău, al mentalului tău, al corpului tău și că le interzici să mai intre în câmpurile tale și le dai interdicție acum să plece de unde au venit și închizi portalul în urma lor. Cât număr eu până la 3, toate astea tu le faci. Afară pentru totdeauna din câmpurile tale. 1, 2, 3. Refuzi să-i mai hrănești. Și imediat o să intre Amalia să te scaneze, să vedem ce blocaje s-ai mai creat ca să eliminăm orice emoție, orice frecvență joasă. Da. Bun, au plecat, da? Da. Hai să vedem ce s-a modificat în structura ei energetică, Amalia. Văd că de fiecare dată când a văzut cât o entitate, ea s-a făcut mai mare, dar a uitat să și scadă la loc. Astfel încât percep că parcă s-a îngrășat, dar a uitat s-a umflat, de fapt nu s-a îngrășat, s-a umflat, cam cum e peștele la balon. Când e în pericol să umflă, doar că peștele se desumflă înapoi după, iar ea a uitat să se desumfle înapoi. Și de fiecare dată, așa, s-a făcut mai mare, a rămas așa. Iar s-a speriat, iar s-a făcut mai mare, a rămas așa. A uitat sau a considerat că e bine să rămână mare ca să fie impozantă? Dar... N-a știut. N-a știut? N-a știut, zice. Foarte multă nu știe să-și facă protecții. Călătorește, intră în astral, în stări de transă, fără să-și facă protecții speciale pentru astral. Da, cred că intră involuntar, ea că zice că nu. Nu, intră conștient, nu intră involuntar. Intră pentru că vrea, e curioasă. Nu știam că intră în astral. Ce anume? Nu știa că intră în astral, zice.
Pe experiențele alea ale tale când te-ai dus la soră și așa, unde ai intrat? Ai intrat în... Bine, așa se zice, dar ai intrat de fapt în amintirile tale, în câmpul tău astral. Da, Ăla e astralul. da, da, da. Da, ea Uh, probabil mental percepe altfel. Le confundă. Mhm, mhm. Nu, zice că nu le confundă, zice că are o altă denumire pentru astral. Foarte multă energie preluată. Foarte multă energie nebenefică preluată, prinsă de mâinile ei, de gâtul ei, de fruntea ei, de spatele ei. Văd că a avut și niște elementali care i-au dat roată. Pe ce frecvență au venit ăștia? Pe ce emoții? Pe nervozitate, agitație. Ei ascund lucrurile, nu? Da, Da, mi-am dat seama că erau ei. Ei ți ascund lucrurile, da, da, da. chakra rădăcină, are ca un fel de mâzgă cerată. Asta îi provoacă, îi împiedică foarte mult conexiunea cu pământul. Nu îi percep implanturi, în schimb îi percep foarte multă suferință interioară, foarte multă stagnare în tot, foarte multă nefericire, foarte multă indignare. Am zis nemulțumire? Nu. Cred că... Și, Da. Bun, scoate și toate astea, da. Foarte multă oboseală, grabă, multă grabă, obsesie, Fricile, toate să le adune, să le scoată, de orice fel, de orice tip. Oricât de vechi ar fi, oriunde ar fi ascunse, să le scoată acum. Toate fricile să se elibereze pentru totdeauna. din gât, din cap, din plămân și din coccis. Neîncrederea în ea. După peste tot. Rezistența la schimbare după peste tot. Frica să iasă din zona de confort după peste tot. Amărăciunea din stomac, din sân și din abdomen. Nemulțumirea, supărările. Din cap în jos. Regretele. Da, regretele Curiozitatea. trecutului are, curiozitățile, da, da. Toate să le După caute. peste tot. Nostalgia, amintirile legate de familie din viețile trecute, i-au rămas multă nostalgie, multe regrete. I-a scos nostalgia, dar mi se arată și un cordon. Cordon cu? Cordonul trecutului care le tot reactivează. Să-l curețe, să se libereze. Să accepte, să ierte, să accepte, să curețe acest cordon. Și să se elibereze acum pentru totdeauna. De toate evenimentele trecute, de toate personajele trecute, de toate timpurile și spațiile trecute. Dacă vrea să-și recupereze puterea toată, energia toată și să-și o folosească în aici și acum, în prezent, este necesar să se deconecteze de absolut tot trecutul ei, să nu se mai frământe, să nu mai intereseze. Ce a fost, a fost. Oricum ea este rezultatul lecțiilor prin care a trecut acum. Nu are absolut niciun rost să se mai întoarcă înapoi, să mai reconecteze cu emoțiile trecutului, oricare ar fi ele, bune, rele. Ea este suma
lecțiilor ei acum. Să le folosească din plin în aici și acum, cu corpul, mintea, și sufletul și spiritul ei. Și să se deconecteze de tot. Bun. Așa, vezi ce emoții mai are? Emisferele dreapta cu stânga, vreau să te uiți. Undele de formă, blocajele, absolut toate amprentele să le scoate, să le șteargă. Emisferele sunt dereglate. Păi da. Atâtea frământări câte a avut. Acum ele curăță și le... Echilibrează, să comunice de acum permanent, astfel încât să aibă mintea lucidă, limpede, să fie liniștită, mulțumită, să-și folosească puterea în condiții optime. Da. Așa, vezi ce blocaje mai are, ce acumulări de energie, centri energetici. Spiritul meu e echilibrat, chakra rădăcină, chakra plexului solar și chakra gâtului. Bun, spiritul ei este acolo? Da. Ce zice de experiența prin care trece corpul ei acum? Cu nemulțumirile ei, cu frământările ei? Normale. Sunt normale pentru o tranziție? Sunt foarte, foarte normale. Sunt mai normale decât ne așteptăm noi, spune spiritul ei. Este normal pentru un suflet care practic experimentează din nou singur într-un corp. E normal ca fizicul să se simtă copleșit. Cu cât acceptă mai mult emoțiile care le simtă, cu atât ele se integrează și dispar mai repede. Adică se așează și vin altele, se așează și vin altele. Dar cu timpul vor veni din ce în ce mai plăcute. Depinde de ea cum alege să le transcendă. Da. A fost lângă ea spiritul când a avut astfel de situații, ea, de nerăbdare, Bineînțeles. de confuzie? Întotdeauna a fost. A fost chemată, a fost folosită, a sprijinit-o? Spune exact așa. N-ați înțeles nici măcar în momentul ăsta că nu intervenim dacă nu ni se cere? Zic, n-a fost chemat, n-a fost solicitat? Nu. N-a fost. Nu i s-a cerut sfatul, nu i s-a cerut ajutorul. Da, dacă ea nu s-a centrat pe ea și s-a centrat pe... Andreea, ca să nu uit, mă tot uit acum la poza ta și văd că ți-ai făcut o poză frumoasă, interesantă de altfel, dar cu o sursă de lumină din afara ta. Știi că tot ce facem noi reprezintă ceea ce gândim, ceea ce suntem în interior. Să știi că sursa de lumină nu vine din afara ta, vine din interiorul tău, din pieptul tău, din sufletul tău, din mintea ta. Ajutorul de acolo vine. Echilibrul de acolo vine, atenția ta acolo să vină, să fie în interiorul tău, nu în afara ta. Mă gândesc că tu, având atenția în afara ta, așa cum ai făcut și poza cu lumina care te luminează, e o abordare un pic greșită și valabil pentru toată lumea, să știi. Energia, lumina vine din interiorul nostru. Noi ne luminăm din interior în afară. Când gândim că e invers, nu e tocmai ok. Asta am vrut să-ți spun. Așa, mai departe, hai să vedem Amalia. Zici că nu mai are nimic. Linii de potențial de suferință. Să vedem ce a făcut acolo. Și pe nepricepere. Să curățăm, bine. Și să-și creeze acolo, să aibă răbdare, să-și pună acolo înțelepciune, dorința de a și îndrepta atenția către ea și a lucra cu ea și pentru ea, să-i mai lase pe alții, să nu își mai distribuie energia către alte persoane, să-și caute jobul potrivit pentru ea, aptitudinile pe care să le folosească, pentru că deja libertatea o simte, să-și simtă și celelalte calități, capacități toate, să o deconectăm și de la egregoare, conștiințe colective și astrale inferioare care o mai prind în jocul lor aglomerat,
să-și ia energia de acolo, să se deconecteze, să șteargă urma. Și din când în când, Andreea, să mai dai comandă să te deconectezi de conștiințele colective, să nu te mai lași așa influențată și condusă de informații din afara ta. Și de egregoare. Și de egregoare, da. Da? Bun, și acum hai să chemăm persoanele din viață cu care ea, iată, se tot conectează, să-și curețe cordoanele cu toți cei pe care s-a mai conectat, de când s-a născut până acum, familie, prieteni, cunoscuți, colegi, vecini și așa mai departe, cu toți. Și acum, Andreea, în gândul tău, spui așa: destructurez acum tot ceea ce am creat neplăcut la adresa lor, din toate timpurile și spațiile până în clipa de față. Toate emoțiile, toate gândurile, toată energia pe care am creat-o și i-am debusolat sau le-am influențat experiențele lor, le-am perturbat într-un fel sau altul câmpul, fără voia mea, din necunoaștere, din nepricepere, din uitare, din orice altceva, orice provocare ar fi fost. Destructurezi acum tot ce ai creat, blocaje, neplăceri, nemulțumiri pe cordon, la adresa tuturor persoanelor în viață, inclusiv sora ta, frate, mamă, colegi de serviciu, prieten de suflet, prieten, amici și așa mai departe, femei, bărbați de orice fel. Destructurezi acum și îți propui ca să te deconectezi, să eliberezi, să le transmiți informația, să-și caute și ei adânc în sufletul lor, să-și cunoască valorile și capacitatea de a se elibera la rândul lor, fără să intervii tu pe post de salvator, și să-și cheme spiritul ori de câte ori au nevoie de ajutor. Așa cum îți intenționezi să faci și tu de acum, să-ți chemi spiritul când ai nevoie de ajutor, să înțelegi, să realizezi ceva, să ți se îndeplinească o dorință, să te simți mai bine. Și hai să vedem, Amaria, ce conexiuni și-a creat și ce informații îți vin. Absolut niciuna. Au mai fost tăiate de câteva ori cordoanele astea. Și le-a mai tăiat ea? Adică am tăiat și noi atunci când am făcut, da. Bine. Și s-au reconectat, zici? Sunt refăcute, dar nu în totalitate. Bine. Să-și le smulgă acum și pentru totdeauna, să elibereze, să aibă încredere în ei, să se deconecteze, să accepte trecutul, experiențele avute împreună, să se deconecteze acum pentru totdeauna de ei toți. Sunt liberi și ești liberă, Andreea. Așa, hai să vedem și transgenerațional acum. Vrea să știe de tatăl ei dacă e bine acolo unde este și ce poate să înțeleagă că se tot duce la amintirile cu tatăl și e curioasă să știe dacă seamănă cu el, dacă a păstrat ceva din emoțiile. Seamănă cu tot transgenerațional, spune tatăl ei. Ce mai spune? Prin el a preluat de la fiecare în parte câte ceva. Tocmai și el a dus transgeneraționalul mai departe. De acolo și nevoia lui de saturație, de acolo și nevoia lui de întoarcere acasă, de acolo și nevoia lui de a continua în altă parte, de a se odihni, de a se debarasa de tot ce ține pământ. Deci el și-a dorit asta, da? Da. Să plece. De mult și de multe ori. E bine acum acolo unde este? E mulțumit? E liniștit. E liniștit. E liniștit. Simte și ea uneori ceea ce simțea și el, nevoia de a pleca din lumea asta, de a se întoarce acasă. Sunt emoțiile transmise de el, moștenite de la el, dar spune că nu e singur din transgenerațional care a simțit lucrul ăsta. Au fost mai mulți care au simțit că nu aparține locului ăstuia. Bine. S-a deconectat de tot ce este pământesc, este liber, este bine,
Mai vrea să-l ajutăm O cu să ceva, întreb, să-i transmitem ceva? pot să întreb dacă mai Da, are ceva el să-mi spună? da, asta. Tot ce a fost de spus s-a spus, spune. Mm, E mulțumit de Nu-l, ea? E ce? nu-l văd atât de... spune că afectuos și mărinimos, dar foarte trist în sinea lui, a fost pe pământ. Acum înțelege că fiecare are jocul lui, fiecare are locul lui, fiecare are drumul lui, fiecare are experiența lui. A ajuns să conștientizeze lucrul ăsta tot Bun, înainte, să se să nu se oprească. Mhm. Pe ea cum o vede? E mulțumit de ea? Ea E are vreun bine sfat așa pentru cum a el? început, spune. Mhm. Sfatul lui a fost tot înainte. Nu te opri, tot înainte. Și dacă poți, bucură-te de tot ce există, chiar dacă afară plouă, chiar dacă afară e norat, chiar dacă afară e întuneric. Bucură-te de tot ce există, nu lăsa supărarea să-ți acapareze interiorul. Bucură-te de tine, de experiența ta, de capacitățile tale. Aș mai spune eu. Bine. A luminat, a transmis informații, dar ți-am spus, pe el îl percep ceva de genul ca și când am mai avut conștientizări, ca și când înțelege altfel lucrurile acum. A primit prin ea informații, conștientizări a avut cu ajutorul ei, Andrei? Și cu ajutorul ei, spune, dar și din eter. Bun. Să aibă încredere în spiritul lui că îl va conduce către o experiență plăcută lui. Dacă e conștient de existența sufletului și a spiritului lui, să-și caute valorile acolo adânc în sufletul lui, să le folosească. El e sufletul, spune. El e sufletul, da. Și să-și conștientizeze valorile, calitățile, capacitățile, să nu mai apeleze la alte lumi din afară decât în măsura în care prietenie, dar să se bazeze doar pe el, pentru că noi asta am înțeles până acum, să ne bazăm pe calitățile noastre și doar să colaborăm, nu să ne punem sprijinul în afara noastră. Bine. El spune că noi am înțeles, noi pământenii, înțelegem total greșit și eronat cuvântul colaborare. Dacă e ceva care ne lipsește pe pământ, este emoția egoismului uman. Și noi, ca suflete pe pământ, unele suntem rele, spune. Chiar dacă nu ne place să recunoaștem, chiar dacă nu vedem răutatea din noi, de cele mai multe ori, zice, arată exact așa, vedeți răutatea în cel din fața voastră, dar niciodată nu vedeți pe aia din interiorul vostru. Zice, total de acord, nici eu n-am văzut-o când am fost acolo. Zice, dar acum din pragul ăsta, din locul în care mă situez, acum pot să vă spun că deși nu vreți să recunoașteți și nici eu n-am recunoscut, sunt foarte multe suflete care se identifică cu emoțiile destructive și le integrează în suflet, devin ca ele. De acum încolo să scoatem și egoismul din toate persoanele, pentru că, iată, nu-l aveam pe listă. Mulțumim Și mândria. Și mândria, mai da? adaug. Așa, super. Da. Egoismul și mândria. Mândria asta îi spun eu deșartă, care nu ne ajute. Că e bine să fim mândri de noi, dar știu la ce mândrie se referă. Da. Ok. Păi, da, îi dăm comandă și Andrei, dacă o are, să o scoată oriunde ar fi ascunsă egoismul și mândria, să fie ea așa naturală, corectă,
benefică, sinceră cu ea și cu toți cei, ca să poată să În atragă, cap, iată, în gât, în spate și în picioare. așa, ca să poată să atragă, pentru că sunt niște piedici care, iată, ne blochează prietenia cu cei din jur și ne întrebăm de ce nu suntem prieteni cu cutare, de ce nu mă place cutare. Da? Mulțumim Asta e acolo, tatălui. Doamne. Mulțumim tatălui Andrei. Să-și deschidă un portal și să te deconectezi. Alege acum, Andreea, dacă ești de acord, să te deconectezi de el, să cureți cordonul. Iată, v-ați spus ce aveați de spus. Dacă mai vrei să vorbești cu el, poți să mai vorbești, după care să le eliberezi și să te eliberezi. Ești mulțumită că el e bine, el e mulțumit că ești pe drumul tău, puteți colabora oricând și fără cordon, mult mai bine decât cu acest cordon al trecutului care vă îngreunează colaborarea. Te deconectezi, smulgi cordonul și anihilezi pentru totdeauna acest cordon al trecutului. Și te-ai eliberat. Și de ceilalți, Amalia, dacă mai are cordoane, să se desprindă. Toate le-a tăiat. Foarte bine. Hai, cheamă spiritul Andreea ca să-l percepi și stabilește acum o comunicare cu el, să rămână cu tine. Tot timpul de acum încolo ai înțeles că te iubește și că lumina se află în el, care te va călăuzi de acum, te va sprijini, te iubește sincer, cu adevărat, și mulțumești pentru că există și pentru că ai conștientizat că este parte din corpul tău cu care să experimentați împreună, nu separat. Suflet, spirit, minte. Și spune-mi, te rog, dacă îl percepi, roagă-l să te atingă și spune-mi dacă îl percepi. Nu știu dacă e cerut vreodată să-l simți, dar acum te rog să-l rogi să se facă simțit, să-și facă simțită prezența. Și ne spui dacă îl percepi sau nu. Dacă nu mergem... Nu percep. Nu. Bun, mergem mai departe și hai să-ți faci exercițiul de împământare acum. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc și te conectezi cu energia pură a pământului acum, cu iubire și recunoștință. Și îți imaginezi că ești un canal de energie între pământ și creștetul capului tău și te umpli de această frecvență cu putere, stabilitate, încredere în tine. Pământul îți dă această stabilitate, putere și umpli toate celulele tale și toate câmpurile tale cu această frecvență a energiei pământului puternică. Până în creștetul capului, de acolo un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența energiei pure și conștiinței universale, a sursei la care te aliniezi și cauți matricea originală a ta cu care ai plecat din sursă. Îți recunoști valorile, calitățile, capacitățile tale, puterea ta, iubirea ta adevărată, Andreea, și libertatea ta, cu care te întorci în interiorul tău și te conectezi cu restul de energie al sufletului. Îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și îți comanzi acum integrarea celor trei părți pentru totdeauna să se facă, suflet, spirit, minte. În cap. Bine. Hai să facem și curățarea casei, locul de muncă, câmpurile să se stabilizeze, să curețe orice amprentă și să se constituie câmpurile tale cu încrederea în tine, Andreea, de acum încolo vor constitui protecția ta totală și permanentă. Acum vreau să te uiți la glanda ei tiroidă, dacă era dereglată, Amalia, ai zis tu ceva de centri? N-am perceput-o dereglată. Care era cauza îngrășării ei ulterioare? Am spus faptul că se mărea și uita să se desumfle.
S-a desumflat acum, a putut să Da, facă, da? Ok. Robinetul nu, curățăm casa, vezi dacă are portaluri, dacă are nu ceva. încerce portaluri. Bun. Și încarcă acum casa cu frecvența ei de cea mai înaltă vibrație și beneficitate, iubire necondiționată adevărată, pereții, casa, tot. Și vrea să știe dacă este benefică zona în care se află acolo sau trebuie să se mute în altă parte. 57 îi văd benefică zona în care se află. România cât Dacă e este? să se Așa. mute la oraș, beneficitate are 81, iar România este benefică 50. Deci tot acolo se pare că e mai bine să-și caute un job acolo. Să îți propuneți acum, Andreea, că ești pe cea mai înaltă frecvență acum, să-ți cauți jobul potrivit pentru tine, locul de muncă cu oamenii potriviți, să te atragă, să atragi acum pe o linie de potențial corespunzătoare nevoilor tale, în care să te simți liniștită, mulțumită, împlinită, relaxată, să faci munca de care tu ai nevoie să o faci pentru binele tău suprem din toate punctele de vedere. Și spune-mi dacă ți apare ceva, Andreea. Un domeniu, un ceva. Nu. Amalia, îți percep ceva? Nu. Și-a creat ceva? Mm. Bine, ce îi recomandă pentru robinetul abundenței? Nu ne-am uitat la robinetul abundenței. E ok, dar se poate și mai bine, dar se va dilata robinetul ăsta odată cu încrederea în ea și cu calmitatea din ea. Cât timp va fugi și banii de ea, spune spiritul ei. Cât timp se va grăbi și banii în sens opus ei. Am uitat să te întreb, scuze, de relația cu fostul partener, prieten, de care s-a despărțit. Dacă este armonioasă relația, compatibilitatea în continuare și ce... Nimic nu este schimbat, spune spiritul ei. A rămas relație bună, optimă, da? Pentru ea. Este o relație și bună, și optimă, și perfectă pentru ea. Problema aici este că nu se simte ea perfectă în relația asta. Bine, și-a recuperat puterea, energia sufletului cât la sută? 100%. Conștientizare? Tare. 76, dar îmi scade la 74. Metabolizare câte zile are? 9 zile. În care să lucreze cu ea, cu atenția pe ea. În care să lucreze la stima de sine. Așa. Și la valorizarea ei, spune spiritul ei. De ce nu-și găsește partener, nu e compatibilă? Când îi place? N-are cum să-și găsească Nu, n-are cum să-și găsească partener momentan, că încă nu s-a găsit nici ea pe ea. Deci când se va stabiliza ea, armonia? Când nu, ea caută partener. Și spiritul ei spune exact așa, trebuie să înțelegi, în momentul când veți căuta ceva, nu găsiți. În momentul când veți ști că l-aveți deja sau că va veni la voi și vă detașați, atunci va veni mai repede decât credeți. Așa funcționează lucrurile aici. În momentul când cauți, transmiți universului că nu ai, că nu găsești și îți va da și mai multă căutare. Adică să te va face să cauți și mai mult. E bine să fac afirmații. Găsesc jobul cel mai potrivit pentru mine la momentul potrivit. Am deja jobul potrivit. Mă bucur deja de. Ea vrea să știe dacă va găsi anul ăsta jobul potrivit pentru ea, dar depinde de cât lucrează ea în sensul ăsta, cred că. Sau ce ne spui despre asta? Spune că pune niște limite
pe care le anulează. E puțin haos la ea în comunicare, în gândire, în exprimare și în acțiune. Nu se pupă niciuna cu cealaltă. Da. Aici trebuie ea să facă corelanță și concordanță. Dar să nu mai aibă așteptări. Ei, având în vedere că a fost zbuciumată cu atâtea suflete până de curând, este firesc și normal ca întreaga ei ființă să acționeze așa haotic. Și de asta la ea este nevoie de mult mai multă muncă. Eu înțeleg foarte bine, da. Da, dar, spune spiritul ei, ieri ai fost o persoană, astăzi ești o cu totul și eu cu totul altă persoană. Da. De ce să stai cu atenția pe tine și să-ți bați capul pe ce ai făcut ieri? Pentru că faptul oricum e consumat, nu schimbi nimic. Stai cu atenția pe tine și vezi ce schimbi din momentul ăsta încolo. Ca mâine când vei deveni, exact așa spune, ca mâine când vei deveni să devii o persoană mai bună, mai încrezătoare, mai strălucitoare. Când vrei să-ți aduni puterea, te simți rătăcită, Andreea, Amalia să-mi confirm dacă e așa, îți îndrepți atenția în centrul pieptului tău și stai acolo cu atenția numărând cât poți tu, câtă răbdare ai, până la 10, 20, 30, 50, ca să-ți aduni puterea și atenția, să nu mai te poată ataca cineva sau ceva, știi? Sau să te duci cu gândul în altă parte, la alte persoane, să le salvezi, să le ajuți, să vezi ce s-a întâmplat cu ele și așa mai departe. Tu cred că de asta ai nevoie în primul rând de exercițiul ăsta, Amalia, ca să-și poată păstra puterea și energia concentrată în ea, în interiorul ei. În timp ce tu spuneai de numărat, spiritul mi-a arătat cum mi stătea cu ochii ațintiți către abdomen și nu număra, dar vedea cum intră, cum pătrunde aerul în abdomen și cum îl umflă și îl scade, îl umflă și îl scade. Adică pe respirație. Să stea cu atenția pe respirație? Da, pe burtă, pe abdomen. Să vadă cum se urcă, cum coboară, cum se urcă, cum coboară. Da, nu știu, și mie îmi place să fac asta, da. Ei, află că atunci îți adun toată energia în centrul tău și toată puterea și nu te mai poate ataca nimeni. Ăsta e exercițiul, nu, Amalia, pe care să-l facă și seara și dimineața și ca să fie liniștită și să nu mai fie abordată de nimeni și de niciun gând. Ai înțeles, Andreea, da? Da, și mie îmi place să fac asta, dar nu știam. Păi vezi câtă nevoie ai de el, de asta îți place. Să-l faci, să-l și faci dacă tot îți place, nu? Hai să vedem dacă mai ai întrebări și dacă mai ai nelămuriri, că noi am epuizat ce am avut de făcut. Mai era parcă ceva cu vântul. Ce mi-am scris eu aici, cu sora, am văzut, cu mama, așa. Bine, n-am amintit, de amintire cu sora am zis, vântul, visează că zboară și că simte vântul în piept. Ce semnificație are? Călătorește, se decorporalizează și simte lucrurile astea. În loc să călătorești în interiorul tău. Da. E un pericol mare asta. N-are cum să o facă în momentul când doarme. Niciodată nu va rămâne în corp în momentul când doarme. Da, când dormim e normal, da. Dar cuvântul care îl simte este perfect adevărat. Poate să manevreze foarte bine energia vântului, doar că trebuie să învețe cum anume să o facă ca să nu producă rău și daune nimănui. Și în niciun caz, înainte să te armonizezi tu pe tine și să te poți stabiliza tu, după aceea te ocupi de energia vântului și alte alea, și soră, și mamă. Spune că este greșit să folosești un element fără acordul spiritului lui. Și te roagă frumos să ai mare atenție aici. Pentru că, într-adevăr, unul singur este spiritul vântului, dar care se dă mai mult, dar că sunt mai mulți care se dă spiritul vântului. Mare atenție aici. Și cum facem? Să te apuci tu să manevrezi energia vântului contra
voinței spiritului vântului, e ca și când cineva ți-ar folosi ție energia în astral sau în fizic, fără să-și ceară dreptul și se poate întoarce împotriva ta. Și cum știm că când cerem spiritul vântului, Nu avem de ce. La chestia asta nu mă lasă spiritul să vorbesc. Spune că, exact așa spune. Ioana, vrei să te apuci să lucrezi cu energia vântului? păi nu că eu am lucrat, am abordat tema asta cândva, dar m-am adresat, de asta te și întreb, m-am adresat strict spiritului vântului. Dacă am vrut să-l opresc, dacă am vrut să vorbesc cu el, dacă am vrut să mă ajute la ceva, mă adresam strict spiritului vântului și vreau să te întreb, când chemăm făcut spiritul corect. vântului, a venit spiritul vântului sau poate să vină și altcineva, na? Nu l-ai chemat. Tu doar ai adresat către el. Este total diferit. Aha. Tu nu l-ai chemat să Mi-am lucrezi cerut cu el acceptul. sau... Da, dar l-ai chemat și i-ai spus să se oprească sau eventual este corect, așa am spiritul făcut. vântului. Oprește-te sau spiritul vântului, adu puțină Adiere. adiere, rafală de vânt. Este cu totul și cu totul altceva ca o persoană când lucrează, când pune vântul în mișcare. Nu Când mi-am pune permis energia mai mult. vântului Nu în mi-am mișcare. permis mai mult. Aici e diferit. Deci să-i cere acceptul spiritului vântului. Îi mai mulțumesc că e Nu frumos. se recomandă. În niciun caz unui începător să facă Da, lucrul eu zic ăsta. să stai potolită cu exercițiul ăsta, că nu. Deocamdată nu ești pregătită să-l faci și să nu pățești alte alea, Andreea, da? Nu, că nici nu făceam, doar îi ziceam așa, nu să-mi aduc o rafală sau, da, așa, ușor, timid, sau îi mulțumeam că mereu se oprea, știa parcă când să se oprească sau când să-mi aducă vânt, știi? Asta da, este putem să altceva. mulțumim, da. Asta este altceva când îl rogi să pornească vântul sau când îl rogi să-l oprească. Este altceva, e ca și când te referi strict la el. Dar ca să începi tu să manevrezi energia vântului, să o trimiți tu către un anumit loc să bată vântul sau că te-ai supărat pe nu știu cine și manevrezi foarte bine energia aia și trimiți vânt puternic către persoana respectivă, să nu faci lucrurile astea. Bine de știut. Da. Altă întrebare, ce mai aveai, Andreea? Dacă tot zic de vânt, era și cu apa. Visez apă și mă simt și cu ea conectat. Simți conexiunea Da, Acolo puternică nu cu m-am păcat. Acolo mi-e frică un pic de apă și nu m-am mai păcat. Toți sunt conectați cu apa datorită informațiilor care o deține apa și, practic, informațiile puse în apă conectează toate sufletele după toată planeta. Aceeași apă care zice că apa aia ajunge doar la tine, nu ajunge doar la tine, apa aceea transmite informații, apa aceea face parte dintr-un întreg. La tine ajunge doar o mică parte din întregul respectiv, dar informațiile puse în apa respectivă sunt puse în întreg. Ce ajunge la tine, ajunge și la celălalt. Doar că unii o percep mai mult, alții o percep mai puțin. Tocmai de aceea, exact, dar toți se simt mai mult sau mai puțin conectați cu apa. Tu ai capacitatea asta de a percepe relația cu tot ce e în jurul tău. De asta eu tot repet că să-ți folosești capacitatea asta conectându-te cu tine întâi și după aceea să folosești elementele din afara ta, Andreea. Foarte important ce-ți spun. Foarte important să fii atentă la aspectul ăsta. Dacă vrei să evoluezi normal și firesc, să nu pățești nimic altceva. Deci capacitățile pe care le ai tu de a percepe este să se redirecționezi în interiorul tău. Și după aia. Bun. Dacă mai ai întrebări, Andreea? Doar una. Eu eram împreună cu Gabi și atât, dar în afară de el, adică nu mai aveam alți prieteni sau altcineva și el tot și la distanță era cu el, dar nu înțeleg de ce nu pot să mă împrietenesc sau nici măcar amici, ceva. Eu stau de 7-8 ani în afară. A fost o lungă perioadă în care nici măcar tu nu te-ai plăcut pe tine. Și nu doar acum, vorbim și în perioada când erați 4 în 1. Dacă tu nu te placi pe tine, nu poți să ai pretenția să te placă altcineva. Dacă tu preferi singurătatea, nu poți
să ai pretenția ca altcineva să te scoată în oraș sau să te cheme să faci parte din grupuri. Ești singură, una la mână, pentru că nu te placi suficient, spune spiritul tău, și a doua la mână este și momentul să te descoperi și să te redescoperi. Făcând activități în colectiv, nu-ți permite, nu-ți dai voie să te redescoperi, iar acum este timpul să te redescoperi. Bine. Mulțumim, Amalia. Cu drag. Gata, Andreea? Da, da. Bine, ne oprim aici, vă deconectați de tot și de toate.